Salutări! Numele este Brad Cook, și acesta este noul episod din vedere din Minecraft. Astăzi l avem invitat special pe Crazy Monkey HD de la echipa Minecraft Creation. Da, Crazy, ce mai faci, prietenaș? Da, păi bine, prietenaș, tu ce mai faci, prietenaș? Bine, prietenaș, uite, am venit să-ți iau un interviu. Da? Mă bucur că n-a uitat lumea de bătrânii țării noastre și de ostașii care au luptat pentru popor. Ok. Da. Crazy, toată lumea se întreabă, normal, pe tine cum te cheamă în realitate? Ionuț, e destul ca să știe lumea, atât. Deci nu vrei să dai și numele de familie, nu așa? Nu, fiindcă sunt, cum să îi hacker, dar cu ghilimele de vigoare. Și prefer să nu am de-a face cu ei. Ok. De fricoșător, ce să zic. Da, bine. Ok, continuăm. De fapt, da. Ne poți spune și de unde ești normal, din ce oraș ești? Mă găsesc prin Bistrița, Ardeal, acolo, prin nordul țării. Aha. De pe Someș, așa. Ok. Crazy, cum ai reușit să faci cunoștință cu șeful echipei? Cu anume? Quacky. Da, Quacky. Pentru mine e Quacky. Ok. Păi, am început să joc pe serverul lui, adus de o cunoștință comună, ca să zic așa, și a fost dragoste la prima vedere, ce să-mi zic. Și am început să povestim și a plăcut cum joc, am început să mai chatuim pe Skype și așa s-a ajuns, pe aici, așa, de întâmplare. Aha. Ok. Am auzit că ție nu-ți place Terraria, de ce? Este prea Mario-like. Seamănă prea mult cu Mario. Pur și simplu nu suport jocurile gen Mario. Mario pentru mine nu a reprezentat jocul copilăriei mele și nici nu cred că o să o facă vreodată. Am trecut de perioada copilăriei aia în care te joci numai Mario, deci pur și simplu nu-mi place. Da, recunosc că are o grafică mai frumoasă din punctul ăsta de vedere. Motorul grafic este foarte bun, dar ca faptul că este 2D mă dezamăgește total. Ar putea fi un joc frumos dacă l-ar fi făcut 3D. Aha. Ok, ți se pare că Minecraft a copiat din Terraria sau Terraria a copiat din Minecraft? Din câte știu, Minecraft a fost lansat prin 2010 în varianta Alpha, parcă, sau ceva de genul. Pe aproape. Terraria nu știu exact când a fost lansat, deci nu știu ce să zic. Părerea mea este că au apărut cam în același timp. Nu știu, dacă nu știu să spun data în care a apărut Terraria, nu știu ce să mă pronunț, dar... Dacă s-ar face un update nou și ai fi tu în echipa aceea Minecraft, așa? Tu ce pune în update? Ceva nou? Păi, în primul rând, cred că aș adăuga faptul că, nu știu, sunt destule lucruri care trebuie reparate și, de exemplu, ar putea fi drăguț să fie cai în sălbăticie, să-i poți călări, nu cu moduri și așa. Și sunt multe lucruri de lucrat la aspect și sunt obiecte noi de implementat, de exemplu, să poți face birouri sau chestii de genul, să ajungi la mașini și biciclete eventual sau ceva primitiv de genul cal cu căruță sau car sau sanie. Dacă ar exista, nu știu, de exemplu, în România a noastră, un job numit așa, să faci Minecraft tău, ceva de genul, tu te-ai duce? Da, pentru că la un joc ca asemenea poți să-ți găsești rapid programatori care să-ți facă totul, tu trebuie numai să vii cu idei care ei să le transpună în joc, deci îți trebuie doar creativitate. Vă rog să mă scuzați, sunt puțin bolnav. Ia unul ușor, poate și fan. Mulțumesc. Ok. Dar nu încerca să arunci în mine. Am înțeles. Ok, continuăm. Tu de când joci Minecraft? De prin versiunea 1.6 beta, cam așa.
Cine a aruncat cu ouă? Eu nu. Cineva a aruncat cu ouă, stați un pic, mă scuzați. Să te bagă în timp! Am făcut eu. Așa. Continuă, mă scuzați că am înjurat. Ok. N-ați auzit nimic, n-ați văzut nimic. Ok. Totuși, ne poți spune când ai început să joci Minecraft? Da, în versiunea 1.6 beta, parcă în jur de... Dar am auzit și de când a fost lansat la început, pentru că am legături prin străinătate și cunosc și oameni din Norvegia și Germania care joacă intensiv jocul de când era prin versiunile alea de la început 0, alfa. Ah. Atunci cred că nu exista atunci multiplayer, nu? Nu exista doar single player, nu erau torțe. Wow. Deci, da, în primele versiuni nu existau torțe, pur și simplu erai foarte limitat, dar bine, a durat numai o vreme update-ul ăsta până au existat torțe și surse de iluminare. Dar, în orice caz, am intrat prin versiunea 1.3, 1.4, pe atunci aveam altă gândire, nu mi-a plăcut jocul, am ieșit direct și iată-mă din nou descoperind pasiunea. Ok, tu ce crezi că acum mobii aceștia, ce-ți place ție din update-ul acesta nou cel mai mult? 1.2. Da, dar ce-ți place, ce mobi, ceva de genul? Nu. În ultima vreme mi-a plăcut cum a făcut dragonul din The End. E o abordare diferită la joc și chiar ai un scop pentru care să-l joci. Până acum doar trebuia să minezi tot ce prinzi, să ai cât mai multe găini și gata. Da, dar mă refeream. Da. S-a făcut update-ul 1.2. Ce mob nou din update-ul acesta îți place ție cel mai mult? Bineînțeles, Iron Golem-ul ăla, care vine și te aruncă în sus dacă îl enervezi. Mi se pare foarte drăguț. Aha. Da, dar ție-ți plac? Acum pisicile, știi, asta au făcut acum pisici acum. Ocelot, nu știu cum se traduce în română. Da, relativ îmi place, mai ales că din câte știu alungă creeperii, deci nu-s doar de design. Serios, alungă creeperii? Da. Nu știam. Ce reporter. Cele lor? Mă dezamăgești. Moderator de emisiune și nu știi noutățile. Hei, de-abia m-am aflat de update-ul ăsta. Mă rog, asta e o altă poveste. Așa, continuăm. Vă gândiți să faceți, de fapt, o emisiune de genul vrei să fii milionar sau ceva de genul? Da, am luat în calcul ideea, deși nu știu dacă o să avem destui participanți, dar dacă o să avem și o să ne se ceară, da, o să avem ceva de genul. Da, posibil. Aha. Ok. Păi, ce să vă spunem, îți urăm o zi bună. Mulțumesc, la fel. Ai venit. Sper să mai vii pe la noi. Eu am fost Black și voi tocmai m-ați urmărit la vedere din Minecraft. La revedere!